Bună ziua și încă o dată bun venit la Brașov! Vom discuta în cele ce urmează despre ce face Brașovul cu centrul istoric, care sunt planurile lui. Iar atunci când discutăm despre centrul istoric al Brașovului, cred că este corect să spunem că acesta nu este doar al Brașovului, ci este un centru istoric al României. Așa cum Piața Sfatului este unul dintre cele mai vizitate locuri din orașul nostru, nu știu dacă știți, dar Biserica Neagră este cea mai fotografiată clădire din țară. Așadar, cum abordăm tematica centrului istoric și mai ales cum facem asta din punct de vedere al sustenabilității, din punct de vedere al grijii față de mediu și din punct de vedere a ceea ce ne dorim să lăsăm și noi la urma noastră celor ce vin după noi, la fel cum și pentru noi centrul istoric este o moștenire de care trebuie să avem grijă. Și aș vrea în cele ce urmează să vă povestesc câte ceva despre demersurile pe care le facem la nivelul municipiului Brașov pentru a da o nouă față centrului istoric. Pentru că ne dorim ca centrul Brașovului să fie comparabil cu centrul Vienei. Ne dorim un centru de care să fim mândri și care să răspundă în egală măsură atât nevoilor cetățenilor, cât și celor care vin să ne viziteze. Și pentru aceasta, cel mai important este demersul prin care abordăm acest deziderat, acest obiectiv. În cele ce urmează vă vom prezenta nivelul la care suntem acum. Abordarea centrului istoric se face în cadrul unui proiect, proiectul se numește Habin, Brașovul fiind unul din 8 orașe europene care beneficiază de consultanță de top și discutăm inclusiv despre Heritage Europe în abordarea tematicii centrului istoric din mai multe puncte de vedere. Și spuneam mai devreme despre sustenabilitate și chestiunile care țin de mediu atunci când ne raportăm la centrul istoric și în același timp provocările care vin din acest demers. De exemplu, cum facem să colectăm selectiv, cum facem să integrăm platforme de colectare selectivă într-un loc în care trebuie să avem grijă și respect față de patrimoniul construit. Cum facem în așa fel încât spațiul public pe care îl ocupăm și pe care îl folosim să răspundă nevoilor cetățenilor, să fie de interes pentru cei care ne vizitează, dar în același timp să fie cu grijă și respect față de ceea ce avem și față de mediu. Ei bine, acest demers își propune tocmai să ne ajute să găsim răspuns la aceste întrebări. Și în acest sens, în câteva etape pe care urmează să le detaliez, avem parte de consultanță, în urma cărora venim cu rezultate. Astăzi vom prezenta în fața dumneavoastră și Alexandru va fi cel care va prezenta rezultatele primului studiu legat de cum ocupăm domeniul public în momentul de față în centrul Brașovului și ce ne propunem să facem cu el. Vom aborda apoi tematicile privind iluminatul, atât arhitectural cât și public, cum facem în așa fel încât să punem în valoare prin iluminat arhitectural clădirile cele mai frumoase ale Brașovului, totuși având în același timp grijă față de mediu și față de o modalitate sustenabilă de a face asta. Și o să-i rog pe colegii de la tehnic acum, pentru că imaginile valorează câte 1000 de cuvinte, să mă ajute cu filmulețul de prezentare al proiectului, tocmai pentru a vă face o idee mai largă despre demersurile pe care le întreprindem, urmând ca apoi să intrăm în concret cu propunerile pe care le avem pentru centrul Brașovului. Colegii de la tehnic, dacă sunteți pregătiți? Vibrant historic urban areas are essential for a city to thrive. The abandonment and neglect suffered by many of these areas have had negative consequences for local communities. Enormous potential remains untapped. The Habin project seeks to help prevent or reverse this trend. We are working to transform historic urban areas into hubs of innovation and entrepreneurship, creating sustainable opportunities for cultural activities, new creative skills and jobs, and local traditional businesses. 8 pilot cities will develop action plans and co-design innovative solutions to their historic urban areas' challenges based on the needs and cultural values of the local community. Each city will test, demonstrate, and pilot activities which will be co-created and co-designed under 3 meaningful themes, with potential to sustainably transform their historic urban areas. Cultural and creative industries. Cultural heritage is at the center of innovation and creativity to nurture economic development.
New lifestyles, innovative and sustainable living patterns, inclusivity and diversity are the main ingredients to improve well-being. Resilient and human-connected places, sustainable use of resources, community cohesion, digital and physical connectivity are key to improving ecological and social resilience of historic places. Hubbing has three main stages. In the first stage, each city will develop its own hub of innovation and entrepreneurship with input from local partners. They will agree on a timeline and set of actions according to their unique cultural and social identity, using innovative engagement methods and tools, developing alternative financing models, and acceleration programs for startups. In the second stage, we will create a network between the 8 hubs to build an innovation and entrepreneurship ecosystem across the 8 cities. In the third stage, we aim to enlarge the network of historic urban areas to include additional cities willing to set up innovation and entrepreneurship hubs. Different tools and programs will be developed to enlarge the scope of the project, share good practice, and, ultimately, strengthen the selected historical urban areas. Historic urban areas are important pillars in people's lives. Let's take them to the next level together, through culture, innovation, and entrepreneurship. Așadar, așa cum spuneam, centrul nu este sau n-ar trebui să fie doar despre privit, doar despre cum arată, ci și despre cum se trăiește în el, despre cum se muncește, despre cum noi, brașovenii, folosim acest spațiu, despre ce înseamnă el pentru comunitate și chiar și despre cum ne poate modela stiluri de viață, despre cum putem revitaliza anumite zone, poate prin pietonalizare, poate prin crearea de noi spații pe care brașovenii să le utilizeze și prin regândirea felului în care interacționăm cu centrul vechi. De exemplu, studiul ne-a relevat că în momentul de față, în centrul istoric, avem mai multe jardiniere decât bănci și că în momentul de față, brașovenii care își doresc să se bucure de un moment de tihnă, de relaxare și de interacțiune, dacă doriți, cu centrul istoric, nu au multe alternative de stat, de bucurat de zonă, au doar terasele la care pot să se așeze să consume ceva, terase care însumează un număr de 3800 de scaune în momentul de față pe arterele principale și cele mai circulate. Pentru cei care ați făcut poate o vizită Pieței Sfatului în aceste zile, ați observat că Piața Sfatului are într-adevăr foarte multă viață, este un loc care transmite și în care se întâmplă multe lucruri, dar e interesant să vedem cum putem să îmbunătățim locul acesta și mai ales cum facem să aducem cetățenii alături de noi în acest demers. Așadar, în perioada următoare vom avea o serie de consultări cu specialiștii din domeniu, cu ordinul arhitecților, cu Direcția Județeană de Cultură, iar apoi îi vom invita alături de noi pe cetățenii care să vină cu propunerile de îmbunătățire a ideilor pe care le prezentăm. Iar pentru asta dau mai departe cuvântul lui Alexandru Beleni, cel care ne-a ajutat să elaborăm acest studiu, care a elaborat acest studiu și care vă poate da mai multe detalii.